Am trecut granița din Italia către Franța și m-a sunat un părinte și mi-a spus ca să merg în Belgia, să-mi vin în Belgia, să mă duc în Belgia după copilul său. Mi-a spus că a văzut clipurile mele video în care atenționam părinții și atenționam copiii cum să conducă și cum să-și trăiască viața. Cu alte cuvinte, le dădeam o învățătură sănătoasă. Mi-a cerut ca eu să vin și să transpun în cuvinte durerea și ceea ce a pățit el cu copilul său. La copilul său de 27 de ani i-a cumpărat o mașină destul de puternică, pe care copilul nu a putut să o stăpânească. Și la un moment dat, la un viraj, la o curbă, s-a izbit de un cap de pod. Iar copilul lui a rămas fără viață. Ceea ce m-a rugat acel părinte să vă spun la fiecare în parte, la toți cei care aveți părinți, la toți cei care aveți în plan să vă luați o mașină cu mulți cai putere, este să vă gândiți de 3 ori, nu o dată, nu de 2 ori, de 3 ori să vă gândiți fiecare în parte atunci când vă urcați la volanul unui bolid. Pentru că acele boliduri sunt făcute pentru profesioniști. Acele boliduri cu mulți cai putere nu sunt făcute pentru începători sau pentru șoferii de duminică. Acele boliduri nu sunt făcute pentru cei neexperimentați. Acele boliduri sunt judecători pentru fiecare în parte. Așa că dacă încă mai iubești tu, șoferule, dacă încă îți mai iubești tata, mama, sora, soția, copilul sau părintele, gândește-te de 2 ori înainte să apeși acea pedală. Gândește-te că poți ajunge să vii adus acasă de către mine. Gândește-te că poți să faci o durere în inimă și în suflet, poți rupe inima în mii de bucăți familiei, poți rupe inima în bucăți soției, soțului, fratelui, copilului. Gândește-te că viața este frumoasă și merită trăită. Viața nu înseamnă doar o apăsare de pedală. Viața nu înseamnă o mașină de foarte mulți cai putere. Viața înseamnă iubire. Viața înseamnă dragoste. Viața înseamnă 3 secunde. 3 secunde în care tu îți poți pierde viața atunci când apeși accelerația. Așa că, omule bun, cel care ești la volan acum, ridică piciorul de pe accelerație și gândește că cineva drag te așteaptă acasă. Fii înțelept.